Interviu, haideți cu interviu, ca să... este nevoie să... Salut! Bine! Stai că nu... Vă pup, ce faci, mă, târnăvene? Ce să mai pot? Cum a fost? A fost, nu știu... Zici că ești lebăd la la realizez că am câștigat. Gen, am jucat, nu știu, tot la mișto, la mișto. Am stat și asta e, ce-o fi. Dar mi se părea la un moment dat că Heaven efectiv încerca să se bage peste să termine meciul și cumva îi omora și se prelungea meciul și la un moment dat cred că și-a dat seama că într-un rolul ăsta așa merge cumva, nu știu, cred că i-a scos și din spirit pe Edfer cu Zeusurile alea. Băi, ascultă la mine, să te uiți la reluare la stream. De ce nebunești? Să vezi ce a fost de ce nebunești? Acolo. Zici că juca România, zici că juca România, ne-am luat în brațe pe aici. Am sărit pe aici, a fost show, jur, chiar a fost show și gândește că suntem lipsiți de orice, fără mă nervi, este live de 7 ori. Regia, dacă se poate după Pala să luăm un interviu lui Heaven, un scurt interviu lui Heaven, dacă se poate. Încercăm. Sincer, nici nu ne gândeam că o să câștigăm, adică, nu știu, am început cu gând, era... Bă, ați început foarte prost, dar ați terminat foarte bine. Da, a fost un comeback incredibil. Cred că de la 14-7 sau nu mai știu, ceva de genul. Da, au avut Redfear foarte mare avantaj, au câștigat 11-4, după au fost niște runde incredibile. Heaven era, nu știu dacă vedeai ce face exact, pentru că tu erai la IP. Deci stea pe scară, efectiv urcat aproape peste ei în bază, când auzea ceva acolo se ridica un pic, dădea Zeus, se întorcea înapoi. Da, am jucat toți, nu știu, ne-am făcut fiecare, n-am mai fost, că primul meci a fost mult, nu știu. Cred că am sărit un kilogram. A fost presiune mare în primul meci, într-adevăr, și acum a părut că ați uitat total de presiune spre final și v-ați făcut jocul și a fost incredibil. Și cred că și atmosfera la voi a fost super mișto pe TeamSpeak. Deci nu vreau să te gândești ce a fost pe TeamSpeak, Jaxi, hai cât. Mamă, dacă era cineva inspirat să fie registrat TeamSpeak-ul, cred că era show total. Mamă, era 14-8 scoruri și ăsta dea Zeus-uri și de alea, bă. Nu știu, m-am jucat și eu cu AVP-ul, am jucat mai liber, m-am dus, mi-am făcut, nu știu. Foarte bine, foarte bine. Oricum o să vezi că în timp o să fie din ce în ce mai bine și o să prinzi și mai multă încredere. Oricum ar trebui să-ți dea încredere meciul ăsta. Nu știu cine a ieșit MVP, dar la un moment dat aveai cele mai multe fraguri, nu știu sigur. Nu cred că o să mai avem MVP din ce am înțeles, pentru că sunt câteva probleme, însă oricum un meci incredibil. Da, nu ne așteptam să câștigăm. Ce etapă am avut azi. Ce final? Bă, bine, că am chiar bine după primul meci ce l-am avut, unde am avut un meci mai prost, Imogen. Lasă și tu un mesaj pentru toți oamenii care au intrat și s-au uitat pentru tine. Păi știu că iubesc și nu știu, le mulțumesc mult, că am văzut și când am pierdut, au fost multe mesaje de încurajare, vă pup, am primit pe Instagram o grămadă de încurajare. Și vreau să-l salut și să mulțumesc lui Tibi Crețu, care mi-a scris câteva mesaje pe Instagram, care mi-a dat, nu știu, dacă să mă uită la meci, și-a făcut al prietenul ăsta. Nu, Imogen, tu ești inima mea oricând, Imogen, dar Tibi mi-a scris niște mesaje de nu știu. Vrem să știm și noi dacă o să faceți pracuri. Tibi Crețu pe Instagram, merită măcar. Facem pracuri, Imogen, când trebuia să facem pracuri săptămâna asta și eu trebuie să-și monteze, au plantat stâlpi pe Taken și n-am putut să facem. Taken a plantat stâlpi? Da, și bagă internet sau ce? Am avut, trebuia să facem la 6 și eu nu pot să vin că trebuie să mă duc să pun stâlpi. Uite, face infrastructură singur de internet, auzi? Da, așa e Cluj acolo la auzi, băi, acolo în Dragonul, cum se numește, așa, și face... Valea Dragonului, Valea Dragonului, auzi, și face singur infrastructură, băi. În Cluj acolo la țara Montează stâlpi și trage net singur. Și mă, la țara acolo, Game of Thrones. Valea Dragonului, Draenerys. Deci montează singur internet, de mare viteză, să nu uităm. Are sang pe fundal. Băi, mulțumim pentru interviu și mulțumim de... Băi, vă iubesc pe amândoi și nu știu. Aici ca super bine. Da, și să vezi că o să fie din ce în ce mai bine acum, o să vezi, din ce în ce mai bine și... Băi, să te uiți după ce te termine review la final. Deci, până ajung eu acasă, până vorbim noi pe TeamSpeak, până ajung eu acasă. Da, uite-te. Uite-te că trebuie. Poți să uiți după partea a doua, că prima parte nu. Eram așa un pic deci a doua, dacă vezi, deci băi frate, zici că a jucat România cu Anglia și a câștigat România. Da, să vezi cum... Să vezi pe aici ce urlam. Picture, Imogen aici, țipa, dansa, a fost show, deci chiar a fost show. Și chiar acum se pare rău pentru băieții de la Redfield să nu se supere pe mine sau ceva. Da, nu. Dar am și spus că v-au câștigat Redfield, nu știu. Da, și eu am spus că sunt favoriți Redfield, dar și-au jucat bine pe partea CT, doar că pe Tero din nou aceleași probleme pe care le-au avut în toate meciurile pe partea de Tero. Și Heaven acolo a fost oricum. Eu cred că sincer i-a scos din stare Heaven cu Zeusurile alea. În momentul în care erau acolo, vorba Zeus. Despre ce am vorbit, că ei sunt foarte constrânși așa de stres, de imediat s-au eliberat, n-au mai fost stres, s-au jucat bine. Păi asta trebuie să învățați de acum încolo. Și am intrat pe TeamSpeak și când am început meciul să hai asta îi fie ce. Eu am mai spus și o chestie, dar nu cred că le-ai auzit și uite, pot să ți le spun și acum, de exemplu, nu e ultimul concurs, o să mai fie concursuri, o să ai timp, tot timpul să demonstrezi chestii de genul și înțeleg că n-ai cum să scapi de toată presiunea, dar de o parte poți să stai așa
poți să încerci să te gândești la chestii mai bune. De toată nu ai cum, crede-mă. Nici eu n-am scăpat după 10 ani, nimeni nu cred că o să scape în totalitate, decât poate la meciuri la care chiar nu contează. Nu dar scap când de se emoții, 10.000 de oameni... emoțiile pot să transforme în ceva constructiv. Corect. Ești conștient adică așa, termină dată interviul ăsta să mergem să mâncăm, ce zic? Da. Bine, mulțumim, vă urez o poftă bună. Mulțumim, vă mulțumesc mult și la veți de pe chat, nu știu. Te pupăm, a fost incredibil. Bravo, băieți, bravo. Bravo, Heaven, bravo, Palaș, bravo, Taken, bravo, The Zex, bravo, Real Cron. Fiecare a avut șansa lui și fiecare a făcut câte ceva acolo meci. Of, câte like-uri avem acolo? Hai să ne uităm câte like-uri avem. 18.331 de like-uri în momentul ăsta, e nebunie. Băi, vă mulțumim mult că ați fost alături de noi în seara asta. Nu cred că mai avem nimic, dacă mai avem... Surpriză din partea de la celor de la Jack Boys pe locul 3. Da, victorie Invictus, 2 victorii Nexus, iar Jack Boys victorie. Putem să trimitem în pauză, regia? Gata, se termină? Avem să stăm, mă. Așteptăm. Putem să-mi invocăm și urma și invocăm pe Heaven în altă rundă sau... Hai cu... Intră Heaven sau nu intră Heaven? Pauză, da. Văd că sunt probleme și cu live-ul și toată lumea scrie acolo RIP pe chat. Nu le-ai milă de noi. Nu e minunat. Mai facem, băgați-i pe toți spărând. Hai să mai facem încă. L-am băgat și pe Real Cron și ce, DZX cred că are ceva important. Taken, aș ca super, băgați și pe Taken, adică... Aia e să fie Heaven data viitoare. Băi, vă mulțumim mult că ați fost alături de noi. Băi, respect lui Jaxi care a comentat. Eu nu am treabă cu comentat, am încercat să adaug, am încercat să fac ceva pe partea de divertisment. Sincer, a fost cea mai tare, cred că săptămâna de la Rel, poate să mai vii pe aici. Am început, băi, cu comentat, la comentar nu o să mă mai bag, că nu e de mine, dar poate să fiu analist ceva, să vorbesc cu lumea. Să ne ridici acolo, să exact, n-am nicio treabă. În rest, ca și comentat, nu pot, e greu, trebuie să ai ceva acolo, e greu. Respect pentru Jaxi, Werty, toți comentatorii din România și respect oamenilor care ne-au privit în seara asta și și-au dat în timpul lor să se uite la noi. Mulțumim de like-uri, avem 18 și 18 ceva de mii. Au fost niște meciuri nebune, felicitări echipelor de astăzi și celor care au câștigat și celor care au pierdut. În viață e frumos să știi să și pierzi. Corect. Băi, și vă mulțumim. Sper să ne vedem toți bine și sănătoși. La următoarea săptămână, la ora 5, fiecare sâmbătă. Doamne ajută. Mulțumim, Imogen. Ai fost absolut incredibil. Vă pupăm și vă dorim o seară minunată în continuare. Doamne ajută.